Bună și bine ai venit pe canalul meu! Eu sunt Rebecca, iar în videoclipul de astăzi vă voi prezenta rutina zilnică, săptămânală și lunară de îngrijire a mini-acvariului meu. Subiectele atinse vor fi despre filtrare, iluminare, temperatura apei, hrană, schimburi de apă, soluții folosite, îngrijirea plantelor și mici atenționări în plus. Doresc să menționez cel mai important aspect încă acum de la început. Numărul de pești care pot conviețui fericiți poate depăși capacitatea volumului de apă a acvariului în anumite condiții, și anume filtrare foarte bună, schimburi de apă regulate, preferabil săptămânale sau uneori chiar și mai dese, și, în special, acvariul trebuie să fie plantat. Clipul este strict bazat pe experiențele mele personale cu acesta și pe informațiile adunate sau primite din partea altora în decursul timpului. Aparatura folosită. Puteți observa în acvariu două filtre de burete cu talpă grea, fiecare fiind potrivit pentru acvarii de 20 de litri. Sunt conectate separat la câte o pompă de aer și le-am adăugat și valve de protecție care să protejeze pompele în cazul curgerii inverse a apei, de exemplu când se ia curentul. Neonul este unul simplu pentru acvarii pe care l-am conectat la o priză programabilă. Plantele au nevoie de lumină minim 6 ore pe zi, maxim 8 ore, majoritatea. Cine dorește poate împărți iluminarea în două reprize, de exemplu dimineața și seara câte o perioadă, însă am observat că plantelor din acvariul meu le merge bine cu o iluminare constantă de câte 6 ore și jumătate pe zi, de la ora 15 începând până la ora 21 și 30 de minute. Pe timpul nopții las întuneric aproape complet. Activitățile zilnice. Verific zilnic temperatura apei, în special dimineața. Aceasta se menține în zona verde fără încălzitor la 23-24 de grade Celsius. Tot dimineața, în fiecare zi, hrănesc peștii cu Granex, o mâncare universală cu granulație mică, ușor de mâncat. Cantitatea trebuie să fie destulă cât să o termine peștișorii în maxim 2 minute. Adițional, le dau și câte un sfert de tabletă Diana, dar pe aceasta o las puțin și apoi o scot. Nu o las până la dizolvare completă. Schimburile de apă. În mod normal, schimb săptămânal în jur de 30-40% din apa din acvariu. Folosesc apă de robinet pe care o potrivesc la aproximativ temperatura camerei, dar o mai las câteva ore în cameră ca să fiu sigură că a ajuns la temperatura optimă. Pentru declorinarea apei, folosesc Tetra Aquasafe câte 6 picături la fiecare jumătate de litru de apă de robinet sau 0,5 ml de Aquasafe pentru 1 litru de apă de robinet.
Nu uitați să agitați bine flaconul înainte de utilizare. Pentru că priza este foarte aproape de acvariu, prefer să o protejez acoperind-o cu o pernă. După cum se vede, folosesc o cutie simplă și un sifonator manual. Partea cu tub transparent tare se introduce în acvariu, iar apoi se strânge de pompă cu cealaltă mână, până când iese apă în recipient. Cu capătul introdus în acvariu, aspir și substratul, doar așa pe deasupra. Substratul nu se răscolește, întrucât coloniile de bacterii formate în el vor fi deranjate, iar acvariul se poate decicla și apa se poate murdări. După acestea mă ocup de plante. Pentru a le înmulți, când văd că unele ajung chiar și deasupra apei, nu cu mult, cu puțin, le tai. Ele pot fi tăiate la orice lungime de peste 5 cm de la rădăcină. Capătul tăiat îl las apoi să plutească în acvariu până când își formează propriile rădăcini. Din tulpina principală care a rămas în acvariu, se va forma apoi o nouă tulpiniță sau chiar mai multe. După formarea rădăcinilor, capătul tăiat poate fi plantat. Personal, obișnuiesc să proptesc noile plante cu obiecte din acvariu ca să fiu sigură că se prind rădăcinile. Curățarea filtrelor o fac la 3 săptămâni. Fiind 2, curăț buretele unuia dintre filtre într-o săptămână și buretele celuilalt în săptămâna următoare. Apoi, la următorul schimb, nu îl curăț pe niciunul, iar ciclul se reia. Buretele filtrelor trebuie clătit doar în apa scoasă din acvariu, nu la robinet. Altfel, coloniile de bacterii formate pot fi deranjate, iar rezultatul este ca la deranjarea substratului, deciclarea acvariului și murdărirea apei. Observați și în această filmare una dintre coloniile amintite anterior. Mereu am grijă să nu las plantele să se usuce la schimburile de apă și astfel îmi ud mâna din acvariu din nou și le stropesc frunzele. Pentru a turna apa și a umple acvariul, folosesc o frunză de plastic cu ventuză și astfel substratul și plantele nu sunt deranjate. Obișnuiesc să lipesc frunza în partea de sus, iar când torn apa, curge ca și o cascadă mică. La final, strâng cu o pensetă frunzele rupte sau căzute ale plantelor, deoarece, dacă sunt lăsate în apă, se descompun și contribuie la toxicitatea acesteia. În plus, sunt atentă să nu arunc tulpinile pe care le-am lăsat să-și formeze rădăcini, precum aceasta din filmare. Apoi continui să aranjez restul plantelor din acvariu. Am grijă să pun capacul întotdeauna și să ajustez lumina. Consider că orice acvariu ar trebui să fie acoperit, în special atunci când există melci în el, deoarece riscul acestora de a scăpa este foarte ridicat.
În plus, apa nici nu se evaporă atât de rapid, iar praful sau alte obiecte nu pot ajunge în apă atât de ușor. Obișnuiesc să șterg sticla pe din afară cu o soluție de curățat geamuri și hârtie. La câteva ore după schimbul de apă, uneori chiar și în ziua următoare, adaug Easy Life Vogel, o soluție din extracte de plante, vitamine și minerale, care întărește sistemul imunitar al peștilor. Folosesc săptămânal doza pentru prevenție, iar acvariul fiind mic, măsor doza cu o seringă. Soluția poate fi folosită și pentru pești bolnavi cu un dozaj mai mare de 1 ml de soluție la fiecare 4 de litri de apă din acvariu. Doza de prevenție însă este mult mai mică, de 1 ml la fiecare 10 litri de apă din acvariu. Ca și atenționare, când măsurați doza pentru orice soluție, luați în considerare volumul efectiv de apă din acvariu, nu câți litri se presupune că ar avea acesta gol. Fertilizarea lunară. În fiecare lună, pe data de 15 sau 16, adaug fertilizantul lichid tetraplantamin. Prefer să adaug o doză chiar un pic mai mică, deoarece depășirea ei, chiar și cu puțin, poate facilita creșterea algelor în acvariu. Fertilizarea nu este obligatorie, mai ales pentru plantele ușoare, însă ajută la creșterea lor mai rapidă și la o intensitate mai mare a culorilor, motivele pentru care și eu o folosesc. De obicei adaug plantamin într-o zi diferită față de cea în care am adăugat Easy Life Vogel. O altă soluție foarte importantă pe care am folosit-o este Tetra Safe Start Bacteria. Aceasta este recomandată în special pentru pornirea acvariilor, însă este benefică și în cazul deciclărilor acestora, deoarece ajută la formarea mai rapidă a coloniilor de bacterii pierdute în urma deciclării. Amoniacul și diversi compuși toxici din apă sunt consumați de bacteriile nitrificatoare din soluție și, astfel, transformă apa într-un mediu sigur pentru pești pe tot parcursul perioadei în care coloniile de bacterii bune se stabilesc din nou în acvariu. Soluția se adaugă direct în acvariu. Ca și bonus, pentru cei interesați, am înregistrat sunetul produs de ambele pompe de aer. Nu este unul intens, dar pentru cei care nu sunt obișnuiți, poate fi un pic deranjant. Nu mai știu la cine am văzut, dar îi mulțumesc că m-a inspirat și pe mine să pun pompele pe bureți de vase pentru estomparea vibrațiilor și a zgomotului. Mulțumesc pentru vizionare!